Activitatea pe care o desfășur aici online mi-aduce numai bucurii. Pe zi ce trece, eu tot mai multe împliniri și tot mai multe obiective atinse am. Iar de această dată și în această lună am atins obiectivul de 1000, 1K și sunt extrem de fericită de rezultatul pe care l-am obținut și vă recomand și vouă să faceți această activitate pe care o puteți face doar cu un simplu telefon, înregistrându-vă alături de mine în această companie care este de 11 ani pe piață, te plătește pe fiecare 15 ale lunii direct pe cardul tău. De la momentul înscrierii, înscrierea este gratuită, primești acel magazin online care se desfășoară în 43 de țări, colaborez cu toți românii și moldovenii care sunt stabiliți în aceste 43 de țări, iar veniturile tale sunt în funcție de implicarea ta. Cu cât mai multe persoane ajung să intre în activitate, cu atât compania te plătește. Cu cât mai multe persoane ajuți cu produsele pe care le deții prin magazinul tău, de asemenea compania te plătește. La momentul înscrierii, înscrierea este gratuită, primești acel magazin online care se desfășoară în 43 de țări, iar activitatea